Bună ziua, dragii noștri! Iată-ne din nou împreună la rubrica Cărți deschise pentru minți deschise în cadrul acestei frumoase campanii, arhetipuri, mituri, simboluri, ritualuri șamanice. Astăzi vom vorbi despre arhetipuri, despre o carte foarte interesantă, una dintre cele mai frumoase cărți din această colecție. Este vorba despre Eroul cu 1000 de chipuri. Am să vă arăt și cartea la cameră. Eroul cu 1000 de chipuri de Joseph Campbell, carte publicată în colecția Arhetip. Și alături de noi este Tatiana Morari, psihoterapeut specializat în psihodramă, autor și psiholog clinician. Traducerea în premieră în România, una dintre, am putea spune, cărțile de căpătâi sau cărțile esențiale ale lui Joseph Campbell, este, fără doar și poate, un eveniment deosebit de important ce n-ar trebui trecut cu vederea de către cei care încă mai iubesc zona aceasta de bas, povești, legende și arhetipuri. Eroul cu 1000 de chipuri este o carte care a influențat generații întregi, fie că vorbim despre scriitori, cineaști, muzicieni sau pur și simplu oameni aflați în căutarea unor răspunsuri importante legate de propria lor dezvoltare. Mari artiști ai secolului 20, precum Bob Dylan sau George Lucas, Stanley Kubrick, celebrul Jim Morrison, au afirmat fără ezitare că studiul lui Joseph Campbell i-a influențat decisiv în realizarea operelor lor. Iată, vorbim de această dată de un autor care s-a adresat nu doar specialiștilor sau nu doar celor pasionați de zona aceasta de mituri, legende și arhetipuri, ci a influențat prin prolifica operă pe care a dat-o, a influențat, cum spuneam puțin mai devreme, și actori, cineaști, muzicieni, în general artiști. Aș începe discuția legată de Eroul cu 1000 de chipuri al lui Joseph Campbell, pornind de la întrebarea, zic eu, importantă, esențială pentru discuția noastră: ce este un arhetip? Sorin, discuția aș începe chiar de când ne gândim de fapt la arhetip. Toată lumea se gândește la Jung. Eu însă mi-aș orienta privirea un pic mai în spate. Se pare că Pitagora a fost primul care s-a referit la arhetip. Școala lui filozofică a ridicat numărul la esență de arhetip. Chiar dacă el nu a numit acest cuvânt, școala lui Pitagora, apoi 100 de ani mai târziu Platon, s-a referit la formă și idee ca fiind ceva esențial și ceva care stă la baza vieții noastre fizice, reale, și a vieții noastre non-fizice, adică interioare. Platon, mai bine zis, a spus că Dumnezeu sau zeul în permanență geometrizează. Prin această maximă, eu chiar înțeleg și deduc că el vorbea despre arhetip, pentru că arhetipul constă într-o secvență care se repetă la o scară mai mică sau mai mare. Deci, arhetipul este esențial, este un prototip, este un model. Dacă, de exemplu, aș spune că această femeie este o mamă model, sau dacă ți-aș spune acest bărbat este un erou, sunt sigură, absolut sigură că mă vei înțelege și că mă voi face înțeleasă. De ce? Pentru că imediat, practic, în conștiința ta, vor apare imagini, emoții, reprezentări care te vor duce la ceea ce este esențial și la ceea ce m-am referit eu atunci când am spus că această mamă este model sau acest bărbat este un erou. Putem observa arhetipuri în poveștile pe care le citim copiilor.
Ei chiar de mici învață și își dau seama că viața este foarte diferită, că putem întâlni zile frumoase și urăjitoare rele și că neapărat făt frumos trebuie să treacă printr-un șir de primejdii și încercări pentru a deveni într-un final un bărbat matur și puternic. Arhetipurile, deci, sunt niște imagini, simboluri și reprezentări cu care noi rezonăm foarte, foarte ușor, pentru că sunt impregnate în inconștientul nostru. Tocmai acest aspect, așa cum ai menționat tu mai sus, este exploatat de mass media, în artă, în cultura pop și în publicitate mai ales. Cea mai simplă definiție a arhetipului este că arhetipul este un model comportamental. Aproape toate comportamentele umane au la bază un arhetip. Există în acest moment numeroase serii de arhetipuri dezvoltate de către diversi autori. Cea mai cunoscută dintre acestea este seria celor 12 zodii. Apoi, eneagrama, cu siguranță o cunoști sau ai auzit despre ea. În eneagrama există 9 arhetipuri dezvoltate. Apoi, 20 de arhetipuri care au fost inspirate din Grecia antică, zeitățile. Caroline Miss, de exemplu, ne-a atras atenția tuturor asupra unor arhetipuri, cum ar fi intelectuala, călătoarea spirituală, rebela, regina directoare, vizionara sau chiar femeia pasionată de modă. Este un arhetip mai nou, ca să spun așa. Apoi, desigur, sunt arhetipurile dezvoltate de către Jung, binecunoscutele arhetipul tatălui, mama, copilul, bătrânul înțelept, fecioara și șmecherul. Așa cum sper că vom discuta în continuare, în cartea lui Joseph Campbell există o sinteză extraordinară a arhetipurilor. Și sublinez acest cuvânt sinteză pentru a atrage cititorii, că cititorul modern nu are timp, ori în această carte găsim aproape toate arhetipurile, dincolo de epocă, regiune geografică, cultură și așa mai departe. Deci, pentru mine, arhetipul, de fapt, este... rezonează cu centrul ființei, cu sinele. Și în urma unor cercetări și studii pe care le-am făcut, ajung la concluzia că arhetipul este un simbol al centrului crucii tridimensionale, care iarăși este în strânsă legătură cu inima. Aceasta ar fi foarte pe scurt despre arhetipuri. Care caracteristicile acestora sunt 4. Prima caracteristică este universalitatea. Ele există dincolo de spațiu, de timp, sunt dincolo de diferite culturi și epoci. Bipolaritatea, adică fiecare poartă atât complementaritatea pozitivă, dar și cea negativă. Adică și unii autori, apropo de seriile pe care le menționat mai sus, unii autori descriu partea de lumină sau partea de umbră a arhetipului. De asemenea, un arhetip are și un impact foarte puternic. De obicei trezește fascinație. Și chiar experimentăm o stare asemănătoare când intrăm în contact cu ceva minunat, inefabil, divin sau luminos, da? Dincolo de înțelegerea rațională, conștientă. Și ultima caracteristică este că arhetipul este absolut, adică descrie
o anumită extremă descrie ceva absolut gigantic, măreț, da, și puternic, sau ceva extraordinar de, de mic. Cam aceasta foarte, foarte scurt despre arhetipuri. Aș putea să-ți mai spun că arhetipurile au și roluri, da? Adică joacă niște roluri importante pentru fiecare dintre noi. Un rol se referă, și primul este că ne influențează comportamentul. Practic, dacă citim o carte, cum ar fi Eroul cu 1000 de chipuri, ajungem să cunoaștem un arhetip și fără să ne propunem la modul, da, conștient acest scop, încercăm să îl identificăm în noi și în ceilalți. Aici apare un mecanism care se numește detașare sau disociere. În momentul în care noi îl identificăm, reușim să-l și controlăm. Deci, prin aceasta, reușim să ne corectăm comportamentul sau să potențăm, adică să dezvoltăm anumite aspecte ale ființei noastre care, în acest moment, sunt mai puțin dezvoltate. Un alt rol este că arhetipul, funcția arhetipului este că reprezintă un trigger emoțional foarte puternic. În Omul și simbolurile sale, Jung explică faptul că arhetipurile sunt piesele vieții în sine, imagini care sunt conectate integral la individul viu prin puntea emoțiilor. Deci când avem o emoție, aceasta își are originea într-un arhetip sau se referă la un arhetip. Diferitele arhetipuri manifestă aceeași emoție. Un exemplu pe care aș putea să-l dau aici este că iubirea este manifestată diferit de către arhetipul mamei în comparație, da, cu arhetipul războinicului sau al amantului sau al sabotorului, da? Sau al masochistului. Același lucru, curajul manifestat de mamă, de erou. Ultima funcție a arhetipului la care aș vrea să mă refer este că arhetipul este generator de semnificație. Cred că este cea mai importantă funcție a arhetipului și chiar în acest sens cartea lui Joseph Campbell este un adevărat ghid de supraviețuire în aceste timpuri ale omului modern în care noi ducem lipsă de semnificație și modele. Uite, aș vrea să te întreb, în funcție de caracteristicile personalității noastre și în funcție de ceva ce ar fi predominant la noi ca o caracteristică de comportament, noi ne putem identifica cu un anumit arhetip? Hai să spunem că în viața noastră de zi cu zi. Adică mă gândesc că anumite specificități, anumite caracteristici ale comportamentului nostru ies mai pregnant la iveală, sunt oarecum evidențiate prin tot ceea ce facem noi, prin tot ceea ce spunem, prin mesajele pe care le transmitem, prin acțiuni, și mă gândesc că s-ar putea să ne identificăm, bine, asta în condițiile în care știm, pentru că există în subconștient, dar dacă vine cineva și ne spune, e, uite, tu așa cum ești și după ce îți faci o analiză, se pare că ești prototipul sau ești arhetipul războinicului sau al amantului sau eu știu câte arhetipuri mai sunt. Și mă mai gândesc și la un alt aspect. Arhetipul îl găsim sau de el cumva se folosește psihologia ca știință sau psihoterapia ca formă de terapie de arhetip
pentru că noi îl găsim, să spunem, și în alte, nu știu, discipline sau zone, poate mult spus discipline, zone de interes. Uite, eu, de exemplu, am găsit în tarot. Cineva mi-a spus, da, pentru că recunosc că în urmă cu mai mulți ani nu știam cu ce se mănâncă tarotul, da? Oricare, oricum sună așa, e o chestie ocultă, mai ezoterică. Și acolo apar niște, da, la cărțile de tarot, le știm, acelea mari, frumoase, colorate, apar niște arhetipuri. În eneagramă, pentru că iarăși o pomenei puțin mai devreme și recunosc că am avut pe cineva, care o prietenă care se ocupa de eneagramă și am aflat și eu, prin intermediul unei cărți cu totul și cu totul specială, o carte chiar, care chiar așa se numea, Eneagrama, unde erau trecute aceste arhetipuri, da? Pe care știm că sunt multe, erau și niște cifre combinate. Cine studiază, de exemplu, eneagrama, află mai multe. Și mă gândesc cum se împacă ele și din punct de vedere al faptului că atunci când vorbim, de exemplu, de tarot sau de eneagramă sau oriunde găsim zona aceasta de arhetipuri, nu vorbim neapărat despre știință, vorbim mai mult despre o zonă spirituală. Ori atunci când vorbim despre psihologie și despre psihoterapie, vorbim totuși despre știință. Și cu toate astea, psihologia se folosește de lumea aceasta, cum spuneam eu la începutul intervenției noastre, de lumea aceasta a poveștilor, a bazmelor, a miturilor, a legendelor, în care există arhetipuri. În timp ce te ascultam, mă gândeam dacă în literatura noastră găsim astfel de lucruri. Și mă gândeam, apropo de simbolistică, de mituri și de arhetipuri, și am mai discutat despre acest lucru cu alți invitați, despre celebra poveste a lui Ion Creangă, Harapalb, da? În care există, da, un mit și există niște arhetipuri. Ursul, da, care vine la capul podului, așteaptă pe cei doi. Apropo de curaj, că pomeneai puțin mai devreme, cei doi fii mai mari n-au avut curaj, da, să treacă, s-au speriat când au văzut ursul, s-au întors acasă. Cel mic, uite, curaj, era aproape în stare să-și omoare, bineînțeles, neștiind să-și omoare tatăl. Și cred că literatura românească e plină de astfel de arhetipuri și le găsim mai ales în zona asta a poveștilor, Petre Ispirescu, Ion Creangă și poate și în altele. Da, eu am cercetat, am analizat, de exemplu, Micul Prinț și am descris simbolistica din această povestioară. Deci, ca să le iau pe rând, ai spus despre eneagramă. Eneagramă, există chiar un test. Și în domeniul HR, adică la selecția și recrutarea de personal, se poate folosi un test care are la bază arhetipurile din eneagramă. Deci iată cât de aprofundat și cât de științific și cercetate de fapt au fost aceste arhetipuri. La începutul intervenției tale ai spus despre tarot și m-ai întrebat cum, da, putem înțelege și cum se coexistă toate aceste practic manifestări sau prezentări ale arhetipului în psihologie, în tarot, care este deschis publicului larg și așa mai departe. Răspunsul meu este că, de fapt, îl găsesc răspunsul, la fel în cartea lui Joseph Campbell, și sugerează el că nu a fost vreodată și nici să nu încercăm să încadrăm sau să descriem la modul absolut, adică fără echivoc, arhetipul sau seriile de arhetipuri. Pentru că ele sunt atât de complexe, atât de profunde și atât de încăpătoare, încât, practic, acolo intră și încape și tarotul și publicul larg se poate inspira de acolo. Există, da, zeitățile și descrierea acestora. Există o carte foarte frumoasă
zeitățile și arhetipurile feminine. Deci, practic, descris întreg parcursul vieții unei femei, dar din perspectivă și abordând aceste imagini al zeităților din Grecia Antică. De asemenea, în psihologie, metafora, povestea este foarte mult folosită. Eu, de exemplu, mai folosesc în psihoterapie carduri metaforice care sunt inspirate din viață, sunt desene sau fotografii și, practic, prin aceste carduri metaforice, un psihoterapeut poate trece dincolo de anumite rezistențe sau blocaje ale clientului. Mai mult decât atât, metafora este cea care invită clientul, dar și pe oricare dintre noi, să își imagineze. Și mai mult decât atât, singur să își producă niște răspunsuri. Acesta este cel mai prețios, cred că, aspect ce ține de arhetipuri. Faptul că oricare dintre noi se poate regăsi într-un arhetip și își poate găsi, practic, semnificația, răspunsul la căutările sale. M-ai întrebat și dacă ne putem noi identifica propriul arhetip și cum utilizăm noi acest lucru și așa mai departe. Aici aș putea să spun că, într-adevăr, există arhetipuri predominante pe care noi le manifestăm, dar noi suntem, practic, un conglomerat sau o combinație de mai multe arhetipuri. Și în diferite situații de viață poate ieși la suprafață, adică se manifeste un anumit arhetip. De exemplu, în acest context al COVID-19, da, situația pe care o trăim cu toții, situația în care practic predomină o foarte mare neputință și o stare de stres. Și anxietate, da. Și anxietate, cei mai mulți dintre noi, practic, ajung să aibă reacții, trei reacții arhetipale. Cele instinctuale, binecunoscutele, luptă, fugi sau îngheață. Da. Primul tip de reacție este să lupți, care corespunde arhetipului luptătorului sau al războinicului, al eroului de asemenea. Omul modern, cum se luptă în acest context? Criticând, tipând, fiind agresiv, da? Sau punându-se pe sine pe primul loc. Deci după mine și potopul. Să scap eu că un alt tip de reacție, referindu-mă la exemplul pe care l-am dat mai sus, este cel de fugă. Omul modern nu mai fuge de adevăratele. El îi fuge mintea, de fapt. Da? Se manifestă o anumită agitație mentală. Da? O anumită stare fără de stare. Cum mi-a spus la un moment dat un client de-al meu. Că nu am stare. Acesta este arhetipul sadistului. Al treilea tip de reacție, cel de a îngheța, corespunde arhetipului masochistului. Omul modern în acest caz se retrage și se închide, practic se izolează. Un răspuns adecvat arhetipal la această situație ar fi o reacție inversă, adică dorința și capacitatea de a se conecta cu sine, de a se conecta cu celălalt, și mai mult decât atât, de a fi în contact cu realitatea. Deci, practic, reușim să ne echilibrăm emoțional, să gândim mult mai limpede, atunci când noi reușim să fim în contact cu realitatea. Ținem cont de ce se întâmplă și trecem absolut totul, da, prin propria conștiință.
Ai menționat despre psihologie și cum psihologia utilizează arhetipul. Psihologia în acest moment este politeistă și fiecare curent din psihologie și-a formulat propriile, practic, arhetipuri, între ghilimele spus. De exemplu, în psihodrama se vorbește despre roluri. Și în continuare, dacă îmi permit, adică un pic mai târziu, aș putea să explic și categoriile de roluri din psihodramă. Da, iunghienii se referă clar la arhetipuri. Apoi sunt schemele, da, sunt subpersonalitățile, da, sunt diverse tipare, care în sine sunt niște arhetipuri, dar explicate în maniera școlii psihologice respective. Am pregătit aici un citat care a fost spus de către Marie-Louise von Franz în Dimensiunile arhetipale ale psihicului. Ea spune că arhetipurile sunt moștenite și ne fac să reacționăm într-un anumit mod la problemele umane de bază, interioare sau exterioare. Deci, arhetipurile ne influențează absolut totul. Modul în care suntem, în care reacționăm, inclusiv modul în care reacționăm în situații de stres. Pentru că atunci când suntem noi în armonie cu noi înșine, am putea să manifestăm sau să rezonăm interior cu un anumit arhetip. Dar în situații de stres, da, pentru că este mult mai profund impregnat în personalitatea noastră, ajungem să ne manifestăm, așa cum am spus, cu acele arhetipuri de bază, gregare, primare, luptă, fugi sau îngheață. Ce aș mai putea să adaug ar fi, chiar și mă reîntorc la metaforă, pentru că îmi place foarte mult. Metaforele sunt foarte, foarte frecvente și apelul nostru la mituri, noi apelăm la mituri, la poveștile antice, mult mai des decât ne imaginăm. De exemplu, noi folosim 3 metafore la 100 de cuvinte pronunțate. Metaforele foarte mult îmbogățesc comunicarea dintre oameni și o aprofundează, redă alte dimensiuni ale comunicării și ale simțirii umane, tocmai pentru că apelează la ceea ce este încă potențial, este latent, da? Este încă inconștient. Fiecare... Mă uit acum la un citat al lui John Rowan și el definește subpersonalitățile, adică arhetipurile, în felul următor. El spune că un arhetip este o regiune semipermanentă și semi-autonomă a personalității, capabilă să acționeze ca o persoană. Deci ceea ce spuneam, în anumite situații se activează un tip de o subpersonalitate a noastră. Și un exercițiu foarte simplu pe care am putea să-l facem cu toții este, de exemplu, după ce am vizionat un film sau o piesă de teatru, să ne punem în locul eroului sau a protagonistului, dar și a tuturor în locul celorlalte personaje. În psihodrama acest procedeu îl numim decentrare perceptivă. Deci, practic, prin acest exercițiu învățăm să ne detașăm de propria persoană, ne dezvoltăm observatorul interior,
o caracteristică sau da, o capacitate foarte importantă pentru noi. Și de asemenea putem învăța că putem învăța să direcționăm acea energie a arhetipului care este extraordinar de puternică către o latură, către o latură a noastră psihică pe care ne dorim să o dezvoltăm. Făcând acest lucru, de asemenea, putem compensa o posibilă poziție de putere în raport cu alte roluri sau poate de ce nu vom privilegia o potențialitate inconștientă. Așa începem să vedem cum așa începem să vedem cât de complexe sunt mințile noastre și forțele ascunse, adesea opuse, care ne influențează comportamentul. În acest sens, îmi amintesc un citat celebru al lui Shakespeare, care spune că toată lumea este o scenă și noi, bărbații și femeile, suntem niște actori și ei au ieșirile și intrările lor, dar în același timp, da, un om joacă mai multe roluri, adică poate apela la mai multe arhetipuri. Deci, cumva, să spunem, o concluzie a discuției noastre, este posibil ca cineva să aibă o predominanță a unui arhetip, dar în egală măsură în personalitatea și mai ales în tiparul comportamental al persoanei respective se pot regăsi influențe din mai multe arhetipuri. Așa este. Și mă mai gândeam în timp ce te ascultam, mai gândeam câte lucruri interesante găsim în această minunată carte. Joseph Campbell fiind unul dintre cei mai mari cercetători ai miturilor și religiilor, scriitor și orator american, o carte pe care o recomandăm cu mare drag și am să vă mai arăt încă o dată la cameră. Joseph Campbell, Eroul cu 1000 de chipuri, în colecția Arhetip a editurii Herald. O carte, dacă nu mă înșel, la a doua sau la a treia ediție, reeditată și anul trecut. Un autor foarte drag și aș mai pomeni, pentru că tot vorbim despre colecția Arhetip și pentru că tot vorbeam despre arhetipuri și despre personalitatea lui Joseph Campbell, aș mai aminti o altă carte superbă a lui Joseph Campbell, publicată tot în colecția Arhetip a editurii Herald, Căi ale fericirii. Iarăși o carte foarte frumoasă. Dragii noștri, am vorbit astăzi despre arhetipuri, despre mituri, despre simboluri, alături de Tatiana Morari, psihoterapeut specializat în psihodramă, autor și psiholog clinician, pornind de la conținutul cărții prezentate puțin mai devreme, Joseph Campbell, Eroul cu 1000 de chipuri. Îi mulțumim foarte mult Tatianei Morar pentru informațiile extrem de utile și de prețioase. Chiar poate că am stârnit cu această discuție, am stârnit un soi de curiozitate sau de interes din partea cititorilor, fiecare cumva dorindu-și să afle cărui arhetip corespund sau cu care arhetip mă identific. Sau, mă rog, cu cel cu care am o predominanță mai mare. Exact, da. E posibil ca, nu știu, 70-75% să reprezinte un anumit arhetip și restul de 20-25% încă 1, 2 sau 3 arhetipuri legate de tiparele noastre relaționale și comportamentale. Mi-am adus aminte că vreau să te mai întreb foarte, foarte scurt înainte de a ne lua rămas bun de la cititori și de la ascultătorii noștri. Dacă arhetipul, spuneai că este moștenit,
Când ne referim că este moștenit, este moștenit din punct de vedere genetic sau este moștenit ca o formă de educație? Și în timp ce ascultam, în timp ce te ascultam, mă gândeam și la stilurile de atașament pe care le știm ale lui John Bowlby. Da? Adică și anumite arhetipuri sunt creionate în copilărie în funcție de relația pe care noi o avem cu părintele și în funcție de relația pe care noi o avem cu părintele, părintele nostru fiind un model. Apropo de ce spuneai tu, mama poate reprezenta un model, tatăl reprezintă eroul sau ar trebui să reprezinte eroul. Da? Cam pe unde stă toată treaba aceasta? Din ce punct de vedere putem spune că arhetipurile sunt moștenite? Au legătură cu educația și cu modelul nostru parental pe care îl primim de la părinții noștri, așa cum se întâmplă de altfel cu stilul de atașament. Știm foarte bine, da? Există stilul anxios în cazul în care avem o mamă anxioasă sau există stilul securizant, organizat, când mama este tot timpul implicată și conectată emoțional cu copilul sau cel dezorganizat când lasă copilul în plata Domnului. Îmi amintesc acum un citat. Din păcate îmi scapă autorul, care se referă la arhetip în felul următor. Spune că arhetipul reprezintă subpersonalități și, practic, noi avem un panteon întreg de arhetipuri, sau noi am putea vedea arhetipul ca pe o casă pe care noi cu toții o locuim. Adică este o sursă vitală, inepuizabilă, de energie psihică. Arhetipul în sine. Desigur, el poate fi transmis de la părinți la copii. Și aceasta este, de exemplu, și problema abordată în cartea lui Joseph Campbell, Eroul cu 1000 de chipuri, problema omului modern. Cea în care el își duce existența în limitele unor coordonate foarte bine stabilite. Coordonate stabilite de către gen, că sunt femeie sau bărbat. Și deci este permis pentru o femeie să facă ceva, este interzis. Da? Alte coordonate sunt determinate de către vârsta noastră. Ceva putem face când suntem copii, da? Și ne se spune că nu te mai juca, că nu ești copil. Da? Deci, clar, coordonata din conștiința noastră a jocului este clar atașată de vârsta copilăriei. Adică un adult nu mai are voie sau este rușinos un adult să se joace. O altă coordonată eronată, vreau să zic. Apoi, altele ce țin de meseriile noastre, da? Într-un fel își permite, între ghilimele, să se comporte un muncitor sau un șef. Cum spuneam mai devreme, acestea sunt, da, este problema omului modern care este abordată în cartea lui Joseph Campbell și el spune că acest lucru s-a întâmplat pentru că omul nu mai este războinic, vânător sau creator ca înainte, ca acum 4.000 de ani sau, nu știu, chiar 600 de ani. Etape sau epoci în care omul este preocupat de studiul plantelor, animalelor, a sferelor cerești și așa mai departe. Acum omul este predominant preocupat să se autocunoască. Își orientează atenția doar asupra propriei ființe. Acest lucru are și avantaje și dezavantaje. Dezavantajul este că tocmai el se deconectează, se rupe, se izolează de realitate, adică de ceea ce există în jurul său, dar și de aceste forțe psihice ale arhetipului care pot fi declanșate odată ce cineva doar
cunoaște, da? Doar află descrierea unui arhetip. Pentru mine această carte este clasică, pentru că, așa cum am spus, reprezintă o sinteză a tuturor sau a unei foarte lungi liste de arhetipuri, dar este și profund inspirațională, pentru că prezintă soluții la anumite frământări sau probleme chiar existențiale legate de cum abordăm și cum ne împăcăm cu trecerea timpului, cu moartea. Aici putem găsi soluții și vedem că, de fapt, societatea actuală a uitat ce este un model și nu mai are ca reper modelul, ci doar propria ființă, doar propria trăire. Aici găsim semnificație. Îmi place foarte mult pentru că descrie, această carte de fapt este ca o călătorie, o aventură pe care ți-o prezintă atât de virtuos autorul. Mi-am mai notat aici încă ceva foarte, foarte important. Deci ce cred că merită a fi menționat este că din această carte ajungem să înțelegem, de fapt, importanța efortului susținut. Omul modern astăzi vorbește foarte mult despre talent, că este suficient să ai talent, să ți-l dezvolți și ești, da, ai un mare succes. Însă, între talent și a îl aduce la stadiul de virtute, da, acel potențial, există foarte mult efort, determinare și muncă susținută. Omul modern a uitat despre acest lucru. Și aș vrea să, înainte să închei, da, practic cu o concluzie, aș vrea să citesc un citat din carte. Este practic la sfârșitul cărții, găsim acest ultim paragraf. Și el spune următoarele. Eroul modern, individul modern, care are curajul să asculte chemarea și să caute regatul acelei prezențe cu care suntem sortiți să ne reunim, nu poate și nici nu trebuie să aștepte ca societatea căreia aparține să se elibereze de crustele mândriei, fricii, avariției raționalizate și ale ipocriziei sanctificate. Trăiește, spuse Nietzsche, ca și când ziua a venit. Nu societatea este cea care trebuie să călăuzească și să-l salveze pe eroul creator, ci exact invers. Și astfel fiecare dintre noi ia parte la încercarea supremă, adică poartă crucea Mântuitorului, nu în momentele strălucitoare ale mărețelor victorii dobândite de tribul său, ci în tăcerile propriei sale disperări. Foarte frumos. Așadar, iată un motiv în plus și prin acest citat să vă recomandăm cartea Joseph Campbell, Eroul cu 1000 de chipuri, în colecția Arhetip. Îi mulțumim foarte mult Tatianei Morar, psihoterapeut specializat în psihodrama, autor și psiholog clinician. Noi ne dăm întâlnire la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Până atunci aveți o zi frumoasă în continuare și lectură plăcută. La revedere, numai bine! La revedere!